Bun regăsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Raportul de Seară, în fiecare vinere, începând cu ora 20:45 de minute. Invitat principal, avem un parlamentar din sinteza activității parlamentare pe legislatura prezentă din 2012. A fost ales senator în circunscripția electorală numărul 35 Suceava, colegiul uninominal numărul 1, formațiunea politică PSD, grupul parlamentar. Face parte din grupul parlamentar al Partidului Social Democrat, comisii permanente, Comisia pentru Privatizare și Administrare Activelor Statului, grupuri de prietenie cu parlamentele altor state, vorba de Ucraina și Republica Tunisiană. Am sintetizat câteva date, vorba despre senatorul PSD, domnul Neculai Bereanu, un senator bătăios. Părerea mea, titlul emisiunii, Bereanu, un senator între București și Suceava. Bună seara, bine ați venit în studio. Bună seara, bine v-am găsit. Este pentru prima dată când sunt la Raportul la dumneavoastră în emisiune și bine v-am găsit. Așa, alături de domnul senator, domnul Adrian Botezatu, sociolog și politolog. Bună seara. Bună seara. La Raportul de Seară. La Raportul de Seară, normal. Bineînțeles. Domnul senator, am convenit cu domnul Botezatu, colegul meu de și pentru emisiunea Partener și pentru emisiunea Raportul de Seară, că sunteți unul dintre parlamentarii mai activi și în spațiul public. Am făcut și o selecție de subiecte, de știri din presa locală, de pentru care vă mulțumim că abordați anumite chestiuni și cu presa mai discutați. Colegii dumneavoastră, mai puțin. De ce? Da, păi, să știți că le-am reproșat, am avut un senator și i-am și reproșat. În primul rând, încă o dată, vă mulțumesc pentru invitația făcută astăzi seara noastră. Sincer, mă bucur asta. Nu pot să dau un răspuns în numele celorlalți parlamentari. Eu mi-am propus atunci când am candidat, n-a fost un țel în viață pentru mine a fi senator sau a fi parlamentar. Am găsit un grup de oameni atunci când m-am implicat în politică și am considerat că este un grup cu care aș putea face ceva pe acest segment al vieții politică și în grupul PSD m-am regăsit și am considerat să mă implic mai activ. S-a nimerit ca prin organizația PSD să ajung să coordonez un colegiu de munte și după ani de muncă așa s-a întâmplat să candidez la funcția de senator acum 2 ani și din fericire să și ies. Am mai candidat o dată la funcția de deputat pe colegiul de deputați pe zona de munte. A fost prima dată când am candidat, apoi acum la senat. În rest, da, vă spuneam că atunci când am candidat am ținut și le spuneam și la colegii mei că vreau să fiu un senator unde sunt petrec foarte multă activitate în colegiul din care am fost ales. Și de aici v-ați format anumite reflexe, mai multă muncă, mai multă muncă, mai mult contact în cu public, oamenii, mai mult prezență în toate localitățile de munte și atunci, bineînțeles, că ai ce comunica, ai ce afla, ai cu cine comunica în toate această zonă și cu siguranță ești în permanență în priză. Ești în permanență în priză, da. Cum e după un an și jumătate să fii parlamentar? Păi, nu este nici ușor, dar nici greu. Meseria de parlamentar, ați văzut și dumneavoastră, de mulți este foarte hulită. Mergi acolo, nu faci nimic, nu spui nimic. Se întâmplă și datorită media, și datorită parlamentarilor, și datorită politicienilor, ca în fiecare zi se întâmplă ceva negativ și atunci suntem băgați toți la oală, nu mai contează cine face bine sau ce face bine, toți suntem la fel. Eu am încercat să țin un echilibru între persoana mea și a mă implica în politică. Nu vreau să ajung undeva în care să uit de unde am plecat, să rămân aceeași persoană și după 2 ani de zile, că e posibil să mai fiu parlamentar, e posibil să nu mai fiu și vă dați seama după 2 ani de zile să ajung într-o situație în care domnule ai fost senator și ai uitat de unde ai plecat și acum vrei să revii în mediul de afaceri sau în mediul din care am plecat
prezența cu oamenii. Cum depășiți momentele astea în care, cum a spus dumneavoastră, pentru o greșeală a unui coleg de parlament, sunteți introduși toți în aceeași oală, aveți toți aceeași etichetă? E destul de complicat de gestionat o astfel de situație, dar vă dați seama, fiind și făcând parte din politică, nu avem altă soluție. Trebuie să încercăm să demonstrăm și în primul rând să demonstrăm ca noi, persoanele care suntem implicați și vorbesc în numele meu, să demonstrez că fac ceva. În rest, vă dați seama, eticheta în general când se pune, se pune și dacă e lansată pe piață, deja e greu să o schimbi și în momentul când începi să o schimbi, te duci în alte direcții. Eu am încercat ca persoana mea să nu intre în niciun fel de combinație, niciun fel de scandal și vă spuneam de la bun început că vreau să țin un echilibru între politică și viața de zi cu zi. Da. Domnule senator, acceptați de la domnul sociolog un profil sociologic? Bineînțeles, cu mare drag, mai ales că îl cunosc și știu de mult și cu siguranță sunt convins că ceea ce spune el este un bun specialist. Este într-adevăr un bun specialist, un bun consultant. Ar fi chiar de foarte multă vreme și are o opinie asupra clasei politice din Suceava și nu numai. Bun, dar acum să aflăm opinia lui despre asta. Așteptăm cu mare interes. Bine, foarte multă lume știe că domnul Bereanu este un om de acțiune și un om serios. Da. Nu vorbește mult, dar ceea ce spune face și asta e lucrul cel mai important de subliniat. Și iarăși trebuie să spunem că colegiul de senat pe care îl reprezint este unul din cele mai grele colegii senatoriale din țară, aș putea spune, nu numai cel mai greu din județ, dar unul din cele mai greși din țară, pentru că are un raport, să zicem, suprafață, este un colegiu de munte, cu suprafață foarte mare, dacă mă luau așa să o creionăm pe hartă, aproape are cel puțin 40% din suprafața județului, dar cu populație rarefiată, fiind vorba de zona de munte, acolo sunt comune, marea majoritate a comunelor sunt cu populație relativ puțină. Și un colegiu cu probleme specifice, munca la munte sau profilul muncitor la munte are specific cu ei, sunt particularități speciale și atunci, într-adevăr, colegiul acesta de munte are, să zicem, oarecum norocul că este reprezentat de un om care știe și meserie și e foarte activ pe zona respectivă. Asta am și sesizat că este foarte activ, foarte vizibil în comparație cu alți colegi din Suceava. Bine, e foarte greu să comparăm activitatea cu non-activitatea, adică ar trebui să comparăm... Asta înseamnă că meritele sunt mai mici. Mai puține, corect, dar... Da. Bun, acum eu vă mulțumesc de la ordine care mi le aduceți, dar nu, să știți că și colegii, eu mă refer din punctul de vedere al colegilor parlamentari PSD, chiar sunt în teritoriu, știu foarte bine, au acțiuni în teritoriu, fiecare pe colegiul în care a fost ales, au acțiuni și în Parlamentul României, avem acțiuni și politice la nivelul grupului PSD, unde gândim și îl susținem președintele Consiliului Județean în tot ceea ce face. Deci suntem cumva un cumul de oameni care gândim astfel încât acest județ să meargă într-o direcție bună și într-o direcție în care să se dezvolte. Apropo de ce spunea domnul Botezatu, de exemplu, județul Alba sau nu mai știu, Călăraș, e mai mic decât colegiul meu ca în tinere. Tot județul. Deci este un colegiu mare, dar este un colegiu foarte frumos, cu oameni foarte gospodari, de la Păltinoasa până la Poiana Stambi, de la Brăștin la Izvale Suceve sau de la, știu, Ostra la Moldovița, Jvatra Moldovița. Deci este un colegiu cu oameni gospodari, cu niște primari foarte destoinici, care au și realizări în acest domeniu de administrație locală și eu chiar sunt mândru, chiar dacă nu sunt primar PSD, deci știți că sunt gospodari. Da, o să discutăm și despre colaborare. Oamenii gospodari întotdeauna așteaptă și de la tine o atitudine cel puțin identică. Să completezi. Nu poți să fii altfel decât ei. Exact. Trebuie să te integrezi cu acești oameni care fac ceva treabă în zona respectivă și singura soluție este să te integrezi dacă vrei să faci ceva. Dacă nu, poți să mergi până la Poiana Stampit, vin înapoi și... Bine, acum spuneți-mi, domnule senator, în campanie ați prezentat câteva idei, câteva proiecte, ați plecat cu ele la București, vă mai țineți de ele?
Sau vi s-a schimbat agenda acolo în, în Parlament, oarecum? Bun, noi în campania electorală am avut un proiect de țară, un proiect da. Ca și parlamentar, un proiect care îl gândim la nivel guvernamental, un guvern politic al PSD-ului, atunci eram împreună cu USL-ul, și care privea întreaga țară. Deci asta e menirea unui parlamentar. Nu poate să facă proiecte locale. Deci nu are cum să facă proiecte locale. Noi nu am promis când vom face proiecte locale. În schimb, am promis că atunci când un primar sau o comunitate locală o să aibă nevoie de un sprijin parlamentar, astfel încât să vină în sprijinul dezvoltării celor localități, cu mare drag o să încercăm pe toate căile posibile legale să-i sprijinim să dezvolte acea comunitate. În rest, este politica guvernului pe care ați văzut și dumneavoastră în cei 2 ani de zile de când am intrat la guvernare și mai ales după ce am câștigat și alegerile cu USL-ul, am încercat pas cu pas să construim România, să încercăm să o echilibrăm bugetar, să aducem pensiile pensionarilor da. La un anumit nivel, să readucem salariile care au fost tăiate, deci au fost pași făcuți și noi prin susținerea guvernului și prin ceea ce am făcut, bineînțeles că a fost o promisiune electorală. Da. În acest moment vă întrerup, luăm o pauză, o primă pauză de publicitate și revenim în câteva minute rapid să dialogăm cu domnul senator Nicolae Bereanu și domnul sociolog Adrian Botezat. Am revenit în direct pentru partea a doua a emisiunii Raportul de Seară. În studio se află senatorul PSD Nicolae Bereanu și sociologul și politologul Adrian Botezatu. Domnule senator, până în această demnitate de senator, este așa cum v-ați închipuit? Adică dumneavoastră sunteți mai vechi în politică, ați interacționat cu alți parlamentari înaintea dumneavoastră care s-au pus. Dar munca dumneavoastră e așa cum v-ați închipuit-o? Da, la început, sincer, am avut oarece emoții mergând pentru prima dată în Parlamentul României, vă dați seama, nu este de aici colea și... Emoții în ce sens? Păi, era acea conjunctură de parlamentar, de legislativ, să fii printre primii 100 și ceva de senatori în România, nu-i de acolo, știți? Și am stat un pic, am analizat cam cum stau treburile, nu e chiar atât de complicat. Lucrurile sunt relativ simple. Deci ai varianta să te implici în acțiuni legislative sau ai varianta să nu te implici și să treacă mandatul. Ei, eu am încercat să mă implic în cât mai multe acțiuni legislative împreună cu ai mei colegi senatori, care nu știu dacă ați luat de pe site sau nu, dar se poate observa că sunt mai multe inițiative depuse și semnate cu ceilalți colegi senatori. Am și o inițiativă împreună cu domnul senator Ovidiu Donțu, care cred eu că o să discutăm în urma unor dezbateri la nivelul județului Suceava și în mod special a zonei din munte, pe care am depus în Parlamentul României. Am avut în această legislatură, prima parte a legislatorii, intervenții în codul silvic și cred eu că sunt binevenite și prinți în acest cod silvic și să sperăm că în toamnă va fi și legiferat astfel încât să vină sprijinul celor care au nevoie de codul silvic. Deci este o activitate... Ați rezistat acestei schimbări, da? Nu, viața mai profesie, sau? Ca în orice profesie sau în orice meserie, când vrei să faci ceva, faci. Când vrei, e să mai... lejere, se poate face și mai lejer. Schimbarea, relațiile cu apropiații, cunoștințele, amici, cum s-a schimbat și sunt ea? La fel în momentul de față ca și atunci când am început a fi senator. Au încercat să vă perie? Nu, nu. Noi, știți, cele mai mari prietenii se fac când ești în armată. Și eu am prieteni din armată și... din facultate. După care mai sunt prietenii mai noi, dar cele mai tranice sunt cele care le-ai construit atunci când ai fost soldat și cu alea rămâi până la viața, alea sunt cele mai tranice. Domnule senator, marți trecem și la politică puțin mai... Bineînțeles. Intercalăm. Marți
premierul, președintele PSD, Victor Ponta, a primit sprijinul Partidului Social Democrat pentru candidatura la alegerile prezidențiale. S-a întâmplat cam cu 2 luni înainte de alegeri. Crenați, eu știu, faceți o radiografie a evenimentului. A fost oportun anunțul domnului Ponta? Trebuia să mai aștepte sau trebuia mai din timp să-și anunțe candidatura, să accepte această candidatură? Bine, acum noi în organizațiile PSD cumva știam de perioadă că singurul candidat care îl vom avea va fi Victor Ponta. Asta în urma grupei USL. Deci noi am avut, după cum știți, atunci când s-a format USL-ul, un singur candidat care să fie președinte, susținut la președinția României, Crin Antonescu. S-au stabilit prin congres acest candidat, încă este valabil și acum. Noi trebuie undeva în septembrie să ținem un congres în urma acestei, după Consiliul Național, după ce Victor Ponta l-am rugat să fie candidatul nostru la Consiliul Național și a fost susținut de Consiliul Național, după care va urma un congres și va fi validat pentru a fi președintele României, candidat la președinția României. Nu știu dacă a fost repede sau târziu, eu cred că este în grafic. Nici nu puteam să anunțăm un candidat chiar pe 2 octombrie, atunci în prima zi de campanie electorală. Constat cu stupoare că, în afară de domnul Diaconescu de la Partidul Mișcarea Populară, este Victor Ponta, premierul României, este singurul candidat lansat cumva oficial. În rest, încă nu știm de pe șicherul politicii de dreapta cine va candida, ba Ioanis sau Predoi sau, știu, Elena Udrea sau Emil Boc, după cum auziți în fiecare zi, la ei cam schimbă candidații. Noi, ca și Partid Social, știm și facem ceea ce bun, trebuie. Am înțeles. Dar spuneți-mi, a fost oarecum obligat prin faptul că domnul Ponta să accepte candidatura pentru că este liderul Partidului Social Democrat și, mă rog, e o tradiție, poate, sau nu mai există oameni pentru candidatură în PSD? No, deci este pusă problema cumva greșită. Nu poți să obligi pe nimeni să candideze la o funcție. Poți doar să susții o persoană atunci când și acea persoană își dorește și cu siguranță Victor Ponta își dorește acest lucru și noi îl susținem și din punctul nostru de vedere al celor din PSD susținem persoana cu cele mai mari șanse de a ajunge președintele României. Bineînțeles că mai sunt și alți membri din PSD care ar putea fi să poată candida la funcție de președinte a României, dar mai spuneam și altă dată. O persoană să fie prezidențiabilă este foarte greu de format și cred că în momentul de față din partea PSD-ului singurul candidat care se poate fi și prezidențiabil este doar premierul Victor Ponta. Are anumite calități pe care le-a dovedit în ultimii ani și să fim sinceri, ce nu știm noi despre acest om? Știm totul. Am avut șansa prin Traian Băsescu să aflăm tot ce se poate despre Victor Ponta. De când s-a născut până acum, de la familie, politic, absolut tot. Deci dacă, nu știu ce am mai putea afla în următoarea perioadă. Dar informațiile au fost corecte? Păi nu știu dacă au fost corecte sau nu au fost corecte, dar au fost publice în fiecare zi și știm aproximativ totul despre acest om. Ceea ce nu știm despre ceilalți candidați care sunt acum în partea dreaptă. De exemplu, eu, cetățeanul Bereanu Neculai, nu știu nimica despre Iohannis. Dar acum e în avantajul candidatului Victor Ponta faptul că l-a dezvăluit, l-a decojit pe omul Victor Ponta, președintele Traian Băsescu? Da, este în avantajul premierului pentru că nu mai are ce să mai decojească. Deci îl știm și cu bune și cu rele, cum se spune pe românește. Și cu familia, și ce a făcut în ultimii ani, cum a construit guvernul, ce poate să facă în administrație națională, ce legătură are în exterior cu ceilalți premier, cu ceilalți președinte din Uniunea Europeană, în afara Uniunii Europene, cu China, cu Statele Unite. Deci o persoană prezidențiabilă trebuie să știm clar ce își dorește de la noi ca țară și ca români. Domnule Botezatu, se discută
despre strategia domnului Ponta de a-și anunța candidatura acum prin aceste metode, etape, ca să spun așa, că ar fi o strategie pe de o parte ambițioasă, pe de altă parte riscantă, într-un moment foarte important pentru cariera domniei sale și în plus este destul de tânăr. Se apreciază pentru o candidatură la președinția României. Cum evaluați situația? Sunt de acord cu domnul senator că era din partea PSD-ului singura sau printre puținele variante de candidatură la prezidențiale care să aibă și succes. Că candidaturi de dragul candidaturilor o să tot vedem în această toamnă tot felul de persoane care doresc să bage în seamă. Problema premierului Ponta este că una joacă cariera politică în sensul în care dacă va câștiga va trebui să părăsească partidul și se mute la Cotroceni, dacă pierde, PSD are o frumoasă tradiție în care candidații pierzători la prezidențiale de obicei pleacă din fruntea partidului. Deci nu este exclus și Victor Ponta să aibă aceeași soartă ca Mircea Joană sau Adrian Năstase. Singurul veșnic în PSD este Ion Iliescu. În rest, toată lumea a trecut prin această etapă mai puțin plăcută. Problema în acest moment este că, cum spunea și domnul senator Bereanu, în afară de candidatul Mișcării Populare Diaconescu, Cristian Diaconescu, într-adevăr, noi mai avem o lună, două luni până intrăm în campanie și partidele încă n-au venit cu oferta. E o ofertă last minute, cum s-ar spune. Cred că cetățenii trebuiau să aibă o perioadă mult mai lungă de reflexie, să asiste la mai multe dezbateri pentru a-și forma o opinie coerentă. Genul desemnării candidatului pe genunchi improvizat pe ultima sută de metri, nu știu dacă ajută foarte mult pentru o claritate a ofertelor. Și atunci, mai mult, eu îl văd pe Victor Ponta alergând oarecum singur în această cursă prezidențială. Există și un risc, riscul să facă el singur greșel și propriile sale greșeli să-l afecteze. În rest, din partea lui Klaus Iohannis, nu cred să aibă mari probleme. Dacă domnul senator avea, știu, anumite nelămuriri referitoare la biografia acestui candidat, pentru noi este un lucru foarte cert. Klaus Iohannis, ca și polician, are un discurs care cel mult poate adormi copiii. Nu sunt atât de fade și de plictisitoare, încât e foarte greu să îi impună într-o bătălie prezidențială. Rămâne așadar Victor Ponta cu șansele cele mai mari pentru Cotroceni. Cu condiția ca să nu fie învins tot de Victor Ponta. Asta ar fi singurul risc asupra acestui candidat. Domnul senator, de ce ar trebui românii să-l boteze pe Victor Ponta pentru funcția de președinte? Păi am enumerat și mai înainte câteva din calitățile pe care le are premierul. În primul rând, și-a propus să ducă România înainte, să modernizeze România împreună cu cei din PSD, împreună cu guvernul. Și ați văzut și dumneavoastră în ultimii ani că a încercat și a reușit să echilibreze macroeconomic România, să echilibreze societatea românească. Singurul lucru care ne mai rămâne acum și sper să reușim după 17 noiembrie este să găsim acea liniște între palate, astfel încât să putem construi totuși în această țară. Și vă dați seama, ați văzut și la premier ce spunea Traian Băsescu despre tineri, să meargă în altă țară. Premierul a spus, domnule, vrem să creăm condițiile ca toți tinerii, medicii, să rămână în România, să muncească și să ne dezvoltăm ca popor. Și drept dovadă ați văzut că s-au găsit soluții și pentru medicii stagiari. Nu extraordinare, dar soluția astfel încât atunci când termină rezidențiatul și intră într-un loc de muncă, să aibă o bursă de un an sau doi, nu mai știu exact, astfel încât de vreo 10 milioane în afară de salariul minim pe economie, astfel încât aceștia se poată rămâne în România. Deci sunt soluții atunci când vrem să găsim pentru tineri, sunt soluții când vrem să găsim pentru cei care nu-și găsesc un loc de muncă după 40 de ani, 45 de ani, așa că are multe calități și împreună cu viitorul guvern, că vă dați seama atunci când va fi președinte, va fi un nou guvern.
și vom găsi și acel echilibru între palate, cu siguranță România va fi dus într-o direcție, sper eu, într-o direcție și sper că va fi cea bună, fără a ne mai întoarce unde am mai fost acum 10 ani. Bun, premierului se mai reproșează anumite taxe, acciza, cântărește în economia bătălii pentru... Păi, nu cântăresc, sunt anumite taxe, sunt și accize, dar am redus și TVA-ul la pâine, vom reduce și CSE-ul din octombrie sau, dacă nu, începând cu anul viitor, vom încerca să reducem TVA-ul și la carne. Am făcut majorări de salarii, salariul minim pe economie, am făcut majorări de pensii, deci dacă, într-adevăr, s-au pus și taxe și impozite, acele s-au întors înapoi și către cetățeni, și către pensionari, și către tineri, pentru a crea acel minim confort al românului. În rest, vă dați seama, evaziunea fiscală, din păcate, în România încă este destul de mare, dacă am reușit să, și guvernul a reușit să combată, și sperăm că în următoarea perioadă să reușim să combatem și evaziunea, atunci cu siguranță vor fi mai mulți bani la buget și vom încerca să echilibrăm și mai mult bugetul României. Și dacă domnul sociolog, politolog, dacă domnul Adrian Botezatu vrea să comenteze o declarație a domnului Ponta la Craiova, candidezi la prezidențiale, cel mai dificil contracandidat ar fi fost Antonescu. L-a adus din nou în discuție pe Crin Antonescu. E clar, lumea s-a gândit și la tandemul care a plecat odată cu acest proiect de țară, Uniunea Social-Liberală. Sunt cu totul întru totul de acord. De altfel, noi am mai discutat în diverse emisiuni acest aspect. Crin Antonescu este unul din candidații care îl cunoaște cel mai bine pe Victor Ponta, știe care sunt și aturile și vulnerabilitățile și, într-adevăr, Crin Antonescu e un politician cu explozie, să spunem, a discursului, adică ar fi putut în anumite dezbateri să pluseze. Să nu uităm că și la precedentele alegeri Crin Antonescu a fost cel care a pus cele mai mari probleme lui Traian Băsescu în confruntările directe. Într-adevăr, ar fi fost un contracandidat incomod, dar din fericire pentru Victor Ponta nu ne mai aflăm în această situație. Domnule senator, ați vorbit frumos despre liderul cel mare al partidului, liderul mai mic, și ne întoarcem acum acasă, vorbim despre președintele PSD și Suceava și președintele Consiliului Județean Suceava, Cătălin Nechifor. Cum l-ați caracteriza ca șef de partid și șef de Consiliul Județean? Bun, acum dumneavoastră spuneți că am vorbit frumos de liderul cel mare. Eu spun doar că faptele care le-a făcut și cei 2 ani de mandat și nu numai, care vin din spatele de când face politică premierul Ponta, demonstrează că merită ceea ce este acum. În legătură cu președintele Consiliului Județean, domnul președinte Cătălin Nechifor, din punctul meu de vedere, este unul din cei mai buni președinți ai Consiliilor Județene și o spun asta ținând cont de ceea ce spuneam atunci când am spus că ca să poți dezvolta ceva, trebuie să există o anumită liniște. O anumită liniște între instituții, între oameni, să poți crea, să poți sta la de vorbă cu ei și atunci se pot lua decizii, nu cum spuneați dumneavoastră, pe picior. Stai, chipzuiești și atunci cu siguranță se pot lua decizii bune și pentru județ și pentru țară și, în general, este cu mult mai bine când lucrurile sunt mai închegate și mai liniștite. A știut în cei 2 ani de zile de mandat al președintelui Consiliului Județean să armonizeze acest județ, a știut să țină echilibru între Consiliul Județean și toți primarii din județul Suceava. Nu cred că există un primar sau o primărie sau un consiliu local astfel să aibă ceva de reproșat. A trecut pe la fiecare, a văzut care sunt necazurile fiecarei comunități și acolo unde într-adevăr a fost nevoie, cu siguranță a intervenit să vină în sprijinul primarului sau comunității locale. A zis că este printre cei mai buni președinți. 4 am avut cu tot cu... La nivel de țară. La nivel de țară vă referiți. Acum voiam să vă chestionez. În 22 de ani de la existența Consiliului, de la înființarea Consiliului Județean, 4 președinți de Consiliu am avut. Cu siguranță este mai bun decât cel care a fost înaintea lui, în momentul de față.
este cu mult mai bun. Nu dați drumul câinilor, că, dacă vreți să vă referiți. Că avem, avem o declarație mai veche făcută referitor la față de activitatea domnului Gheorghe Flutur. Haideți să punctăm câteva evenimente, câteva declarații făcute în ultimul an. Chiar cu un an în urmă, cităm din presa locală, Nicolae Bereanu, inițiatorul unei noi structuri asociative, 37 de primari, Comitetul de Inițiativă Locală. Cu un an în urmă. S-a întâmplat? S-a înființat acest comitet? Ce-a făcut? Deci nu s-a înființat. Ideea era ca același sistem cum există zona metropolitană, da, unde este făcut acum în... sau nu știu dacă este finalizată la județul, în municipiul Suceava, era ideea o zonă teritorială în care să fie cuprinse Gura Humorului, Vatra Dornei și Câmpul Moldovenești, această axă de orașe, de munte, cu toate localitățile care le înconjoară, toate comunele din zona respectivă, să creăm o asociație între toate acest sistem, sistem GAL. Numai că, din nefericire, la un moment dat n-a fost prins în strategia națională acest sistem de dezvoltare și atât zona metropolitană, singura zonă unde, care a fost acceptată la Bruxelles era ceva în Delta. În rest, n-a fost acceptată la nivel european. Am înțeles că acum este din nou băgată pe... pentru a fi semnată și s-ar putea să fie acceptată. În momentul în care... Bun, dar ce se dorea de la, de la această structură? Păi, de la această structură ce se dorea? Era un, o zonă din care ar fi putut accesa fonduri europene direct de la Bruxelles. Deci, din aceleași fonduri europene... Adică nu prin ministerele... Nu prin ministere, dar din aceleași fonduri europene alocate României. Da. Există o sumă de bani care pot fi accesate direct dacă ai proiecte și dacă structura respectivă este agreată, deci dosarul respectiv trebuia depus la Bruxelles de asociere. Da. Și dacă ar fi fost acceptat la Bruxelles, ar fi putut lua fonduri europene direct de la Bruxelles, o altă modalitate de a accesa fonduri. Interesant. Este o idee bună, nu este încheiată. Așteptăm să vedem dacă este semnat în acest tratat și o să-i dăm drumul în continuare. Da. Ați muncit, sesizez, găsesc în presa locală că ați muncit și pentru o lege a minelor. Ce stadiu, cum e? Că ați dorit, adică atunci v-ați exprimat dorința, că ați dorit o lege. Mi-am dorit o lege a minelor, știu că era... pus în Parlament, nu era o lege la care eu m-am implicat personal sau nici nu știam despre, nu știu despre acest domeniu extraordinar de mult, știu doar că în zona noastră avem foarte multe mine care au fost închise și din spusele celor care au muncit, ingineri, specialiști, încă mai pot, o parte sau ce mai pot, încă mai sunt resurse care ar putea fi exploatate. În acest context, și încercând să-i susțin pe cei din zona Brăștin, din Ostra, Crucea, Frațin, mineri care au lucrat în mine și vă dați seama că au fost zeci de mii de oameni care au lucrat acolo, ca și mineri, ca și cei care au lucrat la suprafață, pe mașini, pe camioane, care și-au manifestat dorința să fie redeschise. Atunci am zis că îmi doresc să facem o lege a minelor, astfel încât prin diferite analize, una sau două din minele care sunt în județul Suceava să fie redeschise, mai ales în condiții în care prețul cuprului în lume a crescut. Și aici noi aveam cupru. Și de atunci acum a fost în Parlament, ajunsese prin Camera Deputaților. O să vedem din septembrie ce o să mai fie cu această lege a minelor, dar undeva a rămas. Da, de asemenea, la fel de optimist ați fost și în legătură cu legislația privind gestionarea câinilor fără stăpân. La vremea respectivă ați și declarat că s-au cheltuit foarte mulți bani pentru păstrarea câinilor în locurile de joacă pentru copii. Iată că am ajuns, v-a dat timp, am avut o lege... Păi, ați văzut, a fost contestată, acum este blocată. De ce se întâmplă lucrurile așa de greu în țara asta? Da, dar nu este vina, ați văzut că de noi a trecut, deci ea este blocată de ONG-uri, blocată constituțional, deci nu mai putem face nimic, ar trebui să reluăm din nou, să regândim o altă lege, astfel încât
acești câini vagabonzi să poată fi strânși și eu rămân la același principiu. Cheltuim foarte mulți bani cu, și cred că și dumneavoastră constatați asta. Sunt foarte mulți câini, cheltuim foarte mulți bani pentru sterilizare, pentru întreținere, uneori chiar mai mulți decât am susține un copil într-o grădiniță sau să facem o majorare de alocație sau... Da. Deci, cred că trebuie să regândim o astfel de lege, dar haideți, am spus și la câteva ONG-uri, să vină cu o lege clară și atunci putem susține și cum vor dumnealor, dar de în fapt, condiții decente. Ci metodologia de aplicare a fost contestată și aia s-a blocat. Păi, da. De exemplu, în municipiul Suceava, sunt două procese invers proporționale. Pe de o parte scade numărul de locuitori a municipiului Suceava, deci orașul decade. În schimb crește numărul câinilor vagabonzi care trăiesc pe străzile Sucevei. Dar au crescut, cu cât autoritățile locale promit mai multe măsuri pentru gestionarea acestei probleme, cu atât numărul lor crește exploziv. Și atunci se ajunge în situația paradoxală în care poate ar trebui, dacă la intrarea în județul Suceava noi avem o poartă care scrie Suceava, Ținutul Mănăstirilor, în municipiul Suceava să fie o poartă de avertizare care să spună municipiul Suceava, Ținutul Câinilor Vagabonzi. Pentru că de 10 ani această problemă nu numai că nu poate fi gestionată, de aia s-a agravat într-un ritm accelerat. Bun, acum la municipiul Suceava vă dați seama, este Consiliul Local, cred că sunt soluții de a rezolva problema. Trebuie doar o decizie, probabil, a tuturor celor care sunt implicați, să încercăm să convingem și oamenii din Suceava că nu putem chiar trăi cu acești câini vagabonzi printre picioare. Mai ales dacă tot se vehiculează că Suceava, municipiul, îți dorește a fi o destinație turistică. Adică e de aventură, nu... Mai luăm o pauză de publicitate și ne întoarcem pe probleme de agricultură. Cum să nu? A? E muncă multă în Comisia pentru Agricultură? Da, este foarte multă muncă. Știți, ați menționat la început că sunt din Comisia de Privatizare. Da. Așa a fost, este. Sunt și în Comisia de Privatizare. După câteva luni, 5 sau 6 luni, s-a eliberat un loc în Comisia de Agricultură și ținând cont că pe zona de munte sunt foarte mulți fermieri, sunt foarte mulți, foarte mulți oameni implicați în agricultură, am considerat că și mi-am dorit, am vorbit și cu cei din grupul PSD, că vreau să fac parte din această comisie și, sincer, este de bun augur. Bun, atunci o să revenim pe această chestiune, luăm a doua pauză de publicitate, revenim. Am revenit în direct. Până la finalul emisiunii, raportul de seară continuă în aceeași formulă. În platou se află senatorul PSD Neculai Bereanu și sociologul și politologul Adrian Botezatu. Așa cum am promis, domnul senator, trecem la agricultură și dați-mi voie să... Pentru că ați menționat ceva mai înainte, codul silvic. Deocamdată el a picat. Da? A fost întors pentru corecții. Ce n-a fost? Lucrurile stau în felul următor. Acest cod silvic ne trebuie. Da. Așa cum ne trebuiau și codurile de procedură penală și alte coduri, codul muncii, deci și codul silvic în România, cred eu că de acest cod este mare nevoie și ați văzut și dumneavoastră că s-au tăiat păduri în neștire în ultimii ani, s-au defrișat, ați, probabil că ați dat și ați făcut și diferite emisiuni și nu numai dumneavoastră, să știe în general. Și a fost început și depus de doamna Varga, ministrul PNL, numai că atunci când a fost depus era un cod silvic care cumva era dirijat sau creionat de către cineva care probabil ar fi avut interes asupra pădurilor din România. Nu vreau să fac o acuză, dar așa era cumva creionat. Între timp, bun, v-ați apucat de refăcut. Da, nu de refăcut. S-au depus amendamente, s-au depus amendamente la Senat, s-au făcut dezbateri publice.
Vă spun că și în județul Suceava am avut 3 sau 4 întâlniri și la nivelul județului și președintele Consiliului Județean și Ion Țirva și oameni de afaceri, am participat la multe întâlniri, s-au depus amendamente, a trecut de Senat, a ajuns la Camera Deputaților, acolo iar s-au depus amendamente și s-a refăcut acest cod silvic și cred că în momentul de față este unul din cele mai dezbătute legi care au fost în România cu amendamente, numai ca să... amendamente propuse și de PNL și de PDL și de PSD. Deci, haideți să ne înțelegem, nu este un cod silvic al PSD-ului. Uh-huh. Ei, în ultima săptămână de sesiune, acest cod silvic ar trebui să fie votat și în Camera Deputaților. A fost... puterea nu s-a mobilizat? Nu s-a mobilizat, dar nu asta e problema. Deci, majoritate, deci număr de parlamentari erau în sală. Deci ar fi putut să-l voteze, să treacă. Ni s-a reproșat că n-am fost noi suficienți de mulți în Camera Deputaților, adică să avem acea majoritate fiind lege organică, pentru că este lege organică. Poate că dumneavoastră susțineți că toate amendamentele au fost agreate și de... au fost dezbătute în comisie și dezbătute și vă spun, au fost dezbateri publice. Numai că ei n-au mai vrut la votul final, da? N-au vrut la votul final să-l mai voteze și atunci, fiind o lege organică, neavând noi suficienți parlamentari, până la urmă s-a ajuns la un compromis să fie retrimis la comisie și să fie reluat în septembrie. Dar dacă și PNL-ul și PDL-ul atunci ar fi votat acest cursul... Ce a propus dumneavoastră ca amendament? Bun, au fost mai multe amendamente propuse. Dar eu știu, nu, câteva mai importante care, într-adevăr... Păi, unul din amendamente era ca șefii de ocol, vă dau un exemplu, șefii de ocol voia să schimbe ministrul. Frumos. Deci șefii de ocol din toată țara erau schimbați doar cu semnătura ministrului, da, un exemplu. Iar din punct de vedere al exploatărilor forestiere, chiar am depus vreo 10 sau 12 amendamente. Dacă vreți, eu am să vi le trimit. Cele mai... bun, ok. Ca să nu luăm pe rând. Ați studiat proiectul, codul silvic? În schimb, vreau să revin aici la codul silvic. Și nu era prins în amendament când am fost la Senat, în schimb a fost prins din coace la Camera Deputaților și o parte dintr-o lege pe care eu am depus-o la Senat, pe acest segment al regimului silvic. Deci am împreună cu senatorul Ovidiu Donț, vorbesc de accesul firmelor. Între timp, sau din ceea ce am depus noi la Senat, s-au prins ca amendamente și în regulamentul, să fie prins în regulamentul de exploatare al regimului silvic. Deci ceea ce am depus noi... În concluzie, ce înseamnă asta? Păi, în concluzie, e posibil ca legea care am depus-o să ne dea aviz negativ Ministerul Pădurilor, pentru că sunt cuprinși în... Așa, corect, am înțeles asta. Dar în codul silvic. Ce am depus eu, ce am depus noi. Da. Haideți să vă povestim. Am întâmpinat solicitări din... diferite dezbateri pe care le-am avut și întâlniri cu oamenii de afaceri din județul Suceava, foarte multe plângeri ținând cont că aceștia nu mai reușesc să exploateze masă lemnoasă. Uh-huh. A dat seama noi cu județul cu cea mai mare întindere de masă lemnoasă, cu cea mai mare capacitate de exploatare, cu o vastă 52% din suprafața județului Suceava acoperă pădurile, cei care se ocupă și s-au ocupat dintotdeauna cu exploatarea masele noastre și debitare, exploatare și debitare, au început să plângă că nu mai reușesc să mai exploateze din diferite motive, că firme cu mult mai mari, cu mult mai puternice, acaparau toată masa lemnească din județul Suceava, o exploatau și o debitau în... Bun, și ați găsit o soluție legală cumva? Pentru că, mă rog, așa e dintotdeauna. Păi noi am depus o lege în care... Să încercăm să venim în sprijinul acestora, astfel încât 30% din masa lemnoasă, asta discutăm la nivel de țară, deci nu poți face o lege pentru județul Suceava. Deci 30% din masa lemnoasă să revină acelora care, întreprinderi mici și mijlocii, care fac exploatare de masă lemnoasă până în maxim 10.000 de metri cubi.
Deci, să revină cum deci, aceste firme cotă, mai mici ca și cotă. Dar e legal, da, se practică la licitație, deci pentru această cantitate mai mici. Da. Această masă să fie, da, un exemplu, în Suceava, nu știu, în jur de 1.000.000 de metri cubi se scoată anual, 300.000 de metri cubi. Pentru aceste cantitate de 300.000 se participă la cele întreprinderi mici și mijlocii. Unul care are numai nevoie numai de 100 de metri cubi, unul are nevoie de 500 de metri, unul de 1.000, uh-huh, unul de 10.000. Și să participe legal la licitație pentru acea cantitate de masă luminoasă. Au voie să participe pe urmă și nu, să, se bată și cu Goliat? Nu, da? Pentru că cu cei mari, da. Păi nu mai au voie, pentru că ei își, deci ei participă la această masă lemnoasă, pentru că s-a făcut un calcul și am cerut de la RomSilva date cam cât exploatează și ei spunea, domnule, puterea acestora e în jur de 25-30%, n-are rost să ducă mai sus. S-a făcut un calcul. Și să facem în restul ceilalți mari, n-au decât să bată pe cealaltă cantitate de masă lemnoasă. Și n-ați intrat în conflict cu investitorul străin? Nu. N-am intrat în niciun conflict, n-am de ce să intru în vreun conflict cu niciun investitor străin. Eu vreau să-i reprezint pe cei care sunt acum în județul Suceava și vreau să vă spun că sunt aproximativ 200 de firme cu vreo 7.000 de angajați. Gândiți-vă ce ar fi să dispară toți. Deci 7.000 de angajați sunt ceva pentru oameni. Colegii numărul 1? Nu, numai că vă dați seama că sunt și alte colegi, dar gândiți-vă că o firmă mare care spuneți dumneavoastră n-are decât 300 de angajați și exploatează și taie 2 milioane de metri cubi sau 1 milion și ceva. 15% din toată masa lemnoasă din România, prin cele două puncte, de la Seveș și de la Dornești. Da, corect. Deci, dar venind în codul silvic, în codul silvic acum, în momentul de față, este în felul următor. O cantitate de masă luminoasă, 25 sau 30%, nu mai știu exact, oricum până în 30%, să fie repartizate pentru întreprinderile mici și mijlocii din mediul rural, ca să sprijine și comunitățile locale, și limitează maxim 30%, poate fi să exploateze și debiteze o societate comercială mare. Deci o firmă mare din România nu poate să exploateze în România, să exploateze și depiteze lemn, chiar dacă e exploatat sau chiar dacă este cumpărat de la alte societăți comerciale, mai mult de 30%. Și atunci este limitată și susținută și la mic. Aceste pe mare contravin reglementărilor europene? Nu, pentru că înainte de a se introduce în codul silvic au fost cerute lămuriri la Comisia Europeană și au fost... Fie o lege antimonopol, practic. Antimonopol, da. Păi nu se mai putea așa. Vă dați seama, noi avem păduri, avem de toate și avem oameni care se plâng că n-au de lucru în județul Suceava. E foarte târzie această inițiativă, domnul Botezu? Bine, nu e târziu. Tot timpul important este să adaptez vremurilor și realității din teren. Problema în România în domeniul... Mă scuzați că vă întrerup. Domnul senator și domnul senator Dânțu, ambii au fost atacați că nu cunosc legislația europeană, că, adică în conferință de presă n-ați participat, eu am participat. Adică au fost trași de mânică. Cum? Stați așa un pic, dar cum faceți dumneavoastră? Faceți o discriminare? Să știți că pe plan internațional deci au avut și de încasat. Guvernele serioase tot timpul creează legislație antimonopol și anticorporație și antiturist. Tot timpul încearcă guvernele serioase încearcă și țările serioase încearcă să nu monopolizeze diverse domenii, să creeze grupuri oligarhice care să controleze întreg domeniul, adică încearcă să ducă lucrurile spre un echilibru. Dar referitor la domeniul silvic în România, există câteva probleme care s-au agravat de-a lungul timpului. Apropo și de inundații, faptul că s-a tăiat masiv și nu s-a reîmpădurit la loc, deci asta e o primă problemă și am înțeles că au fost fonduri nefolosite europene pentru reîmpăduriri. România a pierdut acele fonduri sau nu s-a preocupat foarte mult pe acest domeniu al reîmpăduririlor. Al doilea lucru ar fi, cu toții în vizitele noastre prin țară vedem terenuri degradate care nu mai pot fi folosite în agricultură, etc. Și atunci poate ar trebui un cadru legislativ la nivel național, nu știu, direcțiile silvice sau nu știu, sau mai multe agenții să coopereze pentru ca acele terenuri degradate să fie reintroduse într-un circuit silvic, nu știu, reîmpădurite, un statut special. Iar referitor la județul Suceava, interesant ar fi aici, apropo de o relansare economică,
faptul că în Suceava există cea mai mare direcție silvică din țară și există una din cele două facultăți de silvicultură din țară. De exemplu, aici s-ar putea dezvolta pepiniere de puieți ornamentali, adică cu scop comercial, adică din care se poate câștiga... Există câteva încercări, nu neapărat. Vă dau un exemplu. Eu am... Dintr-o întâmplare am vizitat un centru de ăsta în Republica Moldova, undeva lângă Bălți, deci da, pe o suprafață foarte mare, peste 100 și ceva de hectare. Inclusiv sunt firme private în județul Suceava care fac amenajare de tipul acesta, care achiziționează de acolo plante. Dar era o pepinieră creată pe vremea URSS-ului, cu specialiști, adică foarte serios și un lucru mare făcut. Din păcate, acest domeniu din care județul Suceava, prin profilul său, ar fi putut face și profit și ar fi putut angrena și specialiști să creeze locuri de muncă, nu se întâmplă. La noi foarte mulți puieți provin din Polonia, din Republica Moldova, din China, ceea ce e păcat. Adică lucrul ăsta ar putea fi mult mai bine gestionat. Ar vrea să mai punctăm o reușită. Ați intervenit într-o perioadă destul de agitată. Se vorbea de bani europene. Fermierii erau acuzați că și-au însușit niște fonduri cu complicități, la nivelul unor instituții. Până la urmă v-ați dus. Ați solicitat, l-ați interpelat pe ministrul agriculturii și ați cerut restituirea acelor subvenții. De ce ați făcut? Adică unde a fost greșeala sau graba unor autorități de a reține subvențiile respective? Deci problema a fost în felul următor. În campania electorală, mergând în campania electorală, că nu știam de acest subiect, eu am lucrat și la APIA și nu știam de subiectul ăsta, pentru că nu spusese problema. A fost după ce am lucrat eu la APIA, dar mergând în campania electorală, pur și simplu au venit cetățeni la întâlnire cu hârtii care, somații de plată către APIA, aveau de restituit foarte mulți bani. Unii 1000 de lei, unii câteva sute de milioane, 10.000 de lei, deci depinde câte animale au avut și câte subvenții au luat. Și atunci am cerut, după ce am ieșit parlamentar, am stat de vorbă cu forul și la minister și la agenția de plăți și am constatat că în județul Suceava sunt aproximativ 1000 și ceva de fermieri sau în jur de 1000 de fermieri care aveau de dat foarte mulți bani înapoi. Ce se întâmplase? Până în 2007, guvernul de atunci, 2007-2006, nu mai știu exact, băgase o clauză pentru cei care voiau să ia subvenție, că declar pe proprie răspundere că nu am datorii la stat. 2007. O declarație proprie răspundere, tot. Și omul ăla care avea datorii la stat, lasă că nu mă verifică nimeni, sau poate știa și eu. Unii știau că n-au și au dat declarația proprie răspundere. Din 2010, această declarație de proprie răspundere a fost scoasă, pentru că ea era băgată abuziv de guvernul României. Mm-hmm. Deci a fost scoasă și nu. Da. Cei din 2010 și-au luat bani normal, fără această declarație. Da. Veneau cu dosarul, câteva în 2010 sau 2011 sau chiar înainte de 2000, a venit Curtea de Conturi la Agenția de Plăți și a început să ceară de la primării să spună cine avea datorii la stat și cine nu. Și primăria spunea așa: Bereanu Neculae a avut datorii la stat, dar nu spunea că avea un leu, că avea 10, dar nu conta cât avea. Da. Și oameni care probabil aveau o amendă sau chiar și un leu, dacă aveau, s-au trezit că au de dat bani înapoi. Și asta era o situație, asta numai în Suceava erau peste 1000 de fermieri cu foarte mulți bani. Și am început să fac interpelări, chiar am avut conversații pe mail cu Comisarul Agriculturii cu Ciolă și am primit și răspunsuri și am spus: domnule, România n-are voie, nu trebuie să ia bani înapoi. Și atunci am făcut mai multe intervenții și cu alți colegi senatori, că și în alte județe întâmpla aceeași treabă, la unii chiar le s-au luat banii. Deci chiar le s-au luat banii, probabil și în Suceava s-a întâmplat treaba, unii au fi dat, unii s-au fi speriat, ce au fi zis, dăm bani înapoi, că știți cum e omul, e gospodar, păi numai dator să nu fie. Duce și dă bani înapoi ce ar de dat și să-l lasă în pace. Ei, și atunci ministerul a venit cu o hotărâre de guvern, care a trecut și prin Parlament, care să-i amnistieze pe aceștia și chiar dacă le s-au luat banii înapoi,
vor fi returnați, iar cei care n-au dat bani rămân cu bani. Ca în cazul de față, ați văzut acum și cu pensiile și nu știu ce se întâmplă și cu banii care trebuie să-i dea mamele înapoi, nu știu, au găsit cotea de conturi, nu știu pe ce cale, o greșeală de calcul să se returneze banii și ați văzut guvernul României a făcut, va da o hotărâre de guvern astfel încât să fie o amnistiere pentru toți. Bun, fiscală. Acolo unde nu s-a făcut abuziv, adică nu n-au fost folosite documente false. Exact. E drept. Dar ar trebui totuși tras funcționarul de mânecă. Nu, aici sunt de acord. Funcționarii trebuie să răspundă pentru greșelile făcute. Da. Rămânem la agricultură. Ca membru în Comisia pentru Agricultură din Senatul României, se face foarte multă vorbire despre dezvoltarea agriculturii în România. În opinia dumneavoastră, care ar fi primii 2, 3, nu știu câți pași importanti? Da? Deci asta este important. Toți, foarte mult se vorbește și de la fermier până la ministru. Dar chestiunea nu se urnește. Aici vă contrazic în totalitate, pentru că eu am lucrat și la APEA și vreau să vă zic și acum de 2 ani de zile în Comisia de Agricultură, să știți că în agricultură s-au investit foarte mulți bani în ultima perioadă. Numai subvențiile directe, cel puțin la nivelul județului Suceava, sunt de 10 de milioane de euro. Deci fiecare. Bun, și atunci când spunem că nu s-a făcut nimic în agricultură, ce trebuie văzut? Păi nu știu, dar dacă vedeți, câmpurile sunt toate arate, toate sunt... Știți ce nu s-a făcut în agricultură? S-a păstrat produsele cu valoarea, sau la nivelul produselor cu valoare adăugată mică. Nu s-au industrializat, adică produsului se dea o plus valoare. Dau un singur exemplu. Toată zona de munte e plină de crescători de vaci clasice, care dau pe prețuri foarte mici laptele la procesator, da? Deci cetățeanul respectiv câștigă foarte puțin. Dacă, de exemplu, el în loc de o vacă clasică ar lua o rasă, de exemplu, pentru carne, vită, deci de carne, sunt rase speciale din Scoția, din Elveția, pentru zona asta, păi, de exemplu, diferența între kilogramul de carne de rasă obișnuită este undeva la vreo 220 de lei kilogramul, cealaltă e aproape 1 milion dacă luăm cât costă kilogramul de vită argentineană sau italiană sau din rase spectaculoase. Și asta ce înseamnă? Omul la aproape aceeași muncă câștigă de enorm mai multă, mai multă valoare. Adică România înspre zona asta vinde produse, știți, ca și cum România vinde cherestea sau buștean, dar nu prelucrează, nu dă plus valoare poveștii respective. Deci, ca să-l completez un pic, aici are perfectă dreptate, vă spuneam, ca și subvenții directe către fermieri, sunt foarte mulți bani. Sunt câteva lucruri de centri de achiziție, sunt câteva lucruri de dezvoltare, altceva, peste agricultura primară. Dacă vreți, nu să spunem așa, a cultiva cereale sau a cultiva porumb și dacă ai vrea un tractor acum, chiar și dacă ai 10 hectare, dacă ai vrea un tractor, nu vă supărați, cam greu de luat. Păi este greu, dar asta nu înseamnă că trebuie să luați cu banii jos. Sunt fonduri europene care le puteți accesa. Deci, de asta vă zic că în agricultură s-au investit foarte mulți bani. Și o să vedeți fermi care... Să înțeleg de la dumneavoastră că e ok din punct de vedere al legislației, tot toată treaba e din punct de vedere al legislației este ok. De ce nu putem concura cu alte... Este doar inițiativa privată să-și propună. Sunt fermieri și dacă o să vreți să faceți niște reportaje, o să vedeți că sunt niște fermieri care își fac treaba și au niște utilaje de vă speriați. Deci sunt foarte bine dotați cu utilaje, cu ceea ce își propun. Da, sunt unii care vor, cum am spus și domnul Botezatu, să ia mulți bani pe o stearpă, dar nu merge. Trebuie să investești. S-au luat subvenții foarte multe și vă zic că, ce spunea că în zona de munte, dar deci subvențiile a luat și pentru lapte, și pentru animal, și pentru pășuni. Vă dați seama, a luat 3 subvenții și n-a investit niciun ban din cele 3 subvenții pe care le-a luat. Am înțeles. Profit de ocazie pentru că ați vorbit despre că a zis că există fermiere destoinici în Suceava. Invită telespectatorii Bucovina TV să urmărească emisiunea Agricultura încotro duminică la prânz. Chiar este un reportaj despre un domn de ispravă, cum zice domnul senator, un fermier bun cu succese. Și aici mai este o nuanță. Există două tipuri de zone, să spunem.
Există agricultura făcută pe suprafețe mari, să zicem Iași, Botoșani, nu mai vorbim de sudul țării, unde sunt câțiva antreprenori, sunt puțin la număr, dar foarte bine capitalizați, foarte bine tehnologizați, joacă jucători mari în agricultură, și zona de, să zicem, deal munte, unde există fermieri de putere mai mică, dar sunt mult mai mulți ca și numeri și nu atât de bine capitalizați și în mai avem utilaj. Județul Suceava are cei mai mulți fermieri înregistrați la Agenția de Plăți în Agricultură din toată țara. Da. Deci cei mai mulți crescători de animale, din câte știu eu, individual, ca și... Mai avem 3 minute din emisiune, rapid a trecut, așa ați și dori să fie una de vară, ușoară, că îndată din campanie și ne încingem. Da. A fost bine. Ce aveți pe agenda pentru anul ăsta sau poate până la sfârșitul anului? Știu, două lucruri mai importante. Păi... N-am mai menționat informațiile de pe site, pentru că deja era o greșeală, dar ați participat, scria ultima informație, la 22 de proiecte legislative. În primul rând, vom începe din punct de vedere legislativ cu 1 septembrie și o să încerc să vedem, să urmăresc ce sunt, chiar dacă la Camera Deputaților, ce se întâmplă cu codul silvic. Am mai avut o intervenție la Ministerul Justiției, voiau să desfințeze judecătoria din Gura Humului și am reușit să blocăm și acest lucru. Alături de domn de care acum v-ați despărțit politic, ca să spun așa. Da, dar vă dați seama, nu noi de ei, ei de noi, știți? Da, am înțeles. Dar cred că ne-am făcut datoria fiecare dintre noi, pentru că ar fi fost păcat ca judecătoria din Gura Humului să fie desfințată. Cu siguranță vor apărea, vor fi... cel puțin în prima parte, că după care, de pe 2 octombrie, probabil vom intra în campania electorală, până pe 17 noiembrie, dar vor fi hotărâri de guvern care au fost în această vară, o să trebuiască să treacă prin Parlament să le votăm și o să vedem chiar la începutul sesiunii ce o să urmeze și vă ținem la curent. Vom ține conferințe de presă. Asta e foarte important. Dar să nu trecem și peste un gest elegant pe care l-ați făcut recent. Nu știu, poate, cu siguranță, alții l-au apreciat, alții poate au zis că a fost nesinceri, vorba de premierea tinerei care a luat bacul cu 10 o tânără din Batra de Ornei. Chiar a fost un gest sincer. Eu v-am spus la bun început, vreau să fiu printre oameni, am fost și nu știu dacă voi mai fi parlamentar peste 2 ani de zile, dar menirea unui politician este să fie între oameni, să altfel își pierde calitatea de politician. Trebuie să fie acolo, să stea de vorbă cu ei, să-i mângâie, să-i ajute atunci când au nevoie. Vreau să vă spun că și în audiențe vin foarte mulți, încercăm să-i dirijăm către instituțiile statului, unde poate să-i ajute. Stăm de vorbă cu ei, le explicăm. Am și șef de cabinet foarte bun, care îi dirigează foarte bine, așa că și acest gest chiar a fost din suflet și vă dați seama, fiind unicul 10 din tot județul și fiind și la Vatra Dornei, ar fi fost păcat să nu o premiez. Da. Mai ales că, vreau să vă spun ceva, că a fost o competiție între ea și sora ei. Cu sora ei terminase cu un an sau doi mai înainte și luase 9,96. Și a vrut să demonstreze că ea 10. Că ea 10. Și a 10 felicitări pe această cale. Domnule senator, mulțumesc că ați răspuns invitației noastre. Mulțumesc și vă dorim succes și nu uitați că ați promis conferințe de presă. Ați văzut că mai țin. Da. Mulțumesc și colegului Adrian Botezatu. În platou a fost așadar senatorul PSD Nicolae Iberianu și domnul Adrian Botezatu, sociolog și politolog. Urmează știrile Bucovina TV cu Oana Cocoș și nu uitați de emisiunea de duminică, Agricultura încotro, duminică la prânz. Atât pentru astăzi la raportul de seară. Ne revedem curând.